acea direcție se vede despre sud creasta Pietrei Craiului cu vârful la om. Îl avem aici pe meteorologul șef Andrei. Salutare! Salut, salut! Ce ne mai zici despre vreme? Norii ne ocolesc deocamdată. Deocamdată, dar speranțe de viitor sunt sau nu sunt? Să vedem la noapte, că punem cortul, sigur. Da, da. Ne îndreptăm în continuare înspre vârful ascuțit, acolo unde probabil că vom pune cortul, pentru că ținuit că nu mai sunt locuri la refugiu. Dar ne descurcăm, în cel mai rău caz dormim sub cerul liber, nu? Iată ce frumos! Am ajuns într-un punct mai înalt. Pietrei Craiului și uite